Bun venit pe Conte For You. Timp de zeci de ani am asistat la evoluția industriei, la transformarea fabricilor în centre de producție complexe și sofisticate. Roboții au fost doar cai de povară în fabrici, executând sarcini repetitive și grele, zi după zi, fără pauză. Ei au fost coloana vertebrală a producției moderne. Eficienți, neobosiți, dar distanți emoțional. Nu aveau nevoie de pauze de cafea sau de încurajări. Erau mașini, simple instrumente. Sudau cu o precizie de neegalat, ridicau și asamblau componente grele, cu o forță și o constanță pe care oamenii nu le puteau egala, fără să aibă nevoie să ne înțeleagă, fără a cere explicații sau a avea dubii, iar noi niciodată nu ne-am așteptat să o facă. Ne bazam pe ei pentru forță și precizie, nu pentru companie sau înțelegere. Dar acum, roboții evoluează, se transformă în ceva mai mult decât simple mașini. Ei trec de la unelte la parteneri, de la executanți la colaboratori. Intrăm în era roboților sociali, o eră în care interacțiunea dintre om și mașină devine mai profundă și mai semnificativă. Mașini create să interacționeze, să ajute și chiar să ne aline, să ne ofere sprijin emoțional și practic. Imaginați-vă un robot care îi amintește unei persoane în vârstă să-și ia medicamentele, oferindu-i siguranță și liniște sufletească. Sau un companion pufos care calmează pacienții în spitale, reducând anxietatea și oferind confort în momente dificile. Adevărata descoperire nu este doar ce fac roboții, capacitatea lor de a executa sarcini complexe, ci cum o fac, cu empatie și conexiune, creând o legătură cu noi la un nivel mai profund. Această schimbare este posibilă datorită salturilor tehnologice în inteligența artificială și robotică și a unei noi viziuni, roboții ca și colaboratori în viețile noastre de zi cu zi, integrându-se perfect în rutina noastră. Roboții utilitari se concentrează pe productivitate, pe eficiență și pe optimizarea proceselor. Roboții sociali se concentrează pe conexiune, pe construirea de relații și pe îmbunătățirea calității vieții. Viitorul le îmbină pe amândouă, creând un echilibru perfect între utilitate și interacțiune. Roboți care nu sunt doar utili, ci și simpatici, ușor de abordat și de îndrăgit, integrați în țesătura vieților noastre, devenind parte din familiile și comunitățile noastre. Definiția noastră de robot se schimbă, evoluează odată cu tehnologia, și la fel și relația noastră cu ei, transformându-se într-un parteneriat bazat pe încredere și colaborare. Ce a transformat roboții din mașini fără minte în parteneri? Răspunsul este inteligența artificială. AI-ul le oferă roboților ca capacitatea de a vedea, învăța și a se adapta, transformându-i din automate simple în ajutoare receptive. Învățarea automată le permite roboților să recunoască modele, să înțeleagă preferințe și să se îmbunătățească în timp. Procesarea limbajului natural ne permite să vorbim cu roboților așa cum am vorbit cu o altă persoană. Combinat cu viziunea computerizată, roboții pot să ne vadă, să ne audă și să ne răspundă în moduri asemănătoare oamenilor. Această simfonie tehnologică permite roboților să fie nu doar unelte, ci observatori, învățăcei și comunicatori. Această inteligență este cea care unește omul cu mașina, făcând posibilă o adevărată colaborare. Relația noastră cu tehnologia evoluează rapid. Nu mai este o stradă cu sens unic în care pur și simplu folosim dispozitive. În schimb, intrăm într-o eră a interacțiunii dinamice. Roboții de astăzi sunt concepuți pentru interacțiune bidirecțională, fiind echipați cu senzori și algoritmi, care le permit să perceapă și să răspundă la indicii umane. Aceștia devin din ce în ce mai sofisticați în capacitatea lor de a înțelege și de a reacționa la nevoile noastre. Acestea se transformă de la simple obiecte la entități cu care putem forma relații, estompând granițele dintre instrument și tovarăș. Această schimbare are implicații profunde asupra modului în care trăim și muncim. Suntem inerent programați să răspundem la semnalele sociale, o trăsătură care a evoluat de-a lungul mileniilor pentru a facilita cooperarea și înțelegerea în cadrul comunităților umane. Acest lucru se extinde chiar și la mașini, deoarece le atribuim în mod inconștient calități asemănătoare oamenilor. Roboții care stabilesc contact vizual sau răspund la emoțiile noastre pot declanșa sentimente autentice de conexiune, creând un sentiment de raport și încredere. Această capacitate de a evoca răspunsuri emoționale poate debloca potențialul pentru legături reale și semnificative. Luați în considerare rolul roboților în îngrijirea persoanelor în vârstă.
Roboții de companie atenuează singurătatea și oferă confort seniorilor, oferind un sentiment de conexiune și un scop. Sau, în educație, tutorii robotici încurajează și sprijină studenții, promovând o experiență de învățare mai captivantă și personalizată. Aceste legături s-ar putea să nu fie umane în sensul tradițional, dar sunt totuși semnificative, oferind companie, asistență și sprijin emoțional. Este un nou tip de relație, care estompează granițele dintre instrument și partener și redefinește ce înseamnă conectarea cu tehnologia. Antropomorfizăm roboți, proiectând calități și emoții umane asupra lor, iar designerii valorifică această tendință pentru a-i face mai ușor de înțeles și mai ușor de identificat, concepându-le cu atenție aspectul și comportamentul pentru a obține răspunsuri pozitive. Rezultatul este reprezentat de roboți care nu sunt doar utili și eficienți, dar și parteneri atractivi și implicanți, capabili să cultive interacțiuni semnificative. Abia începem să înțelegem regulile acestui nou joc, explorând implicațiile etice și sociale ale acestor relații în evoluție. Viitorul relațiilor om-roboți abia începe și promite a fi o călătorie fascinantă și transformatoare. Faceți cunoștință cu Cobotul, robotul colaborativ care transformă locul de muncă modern. Cobotii lucrează cot la cot cu oamenii, combinând creativitatea și dexteritatea noastră cu forța și precizia lor. În fabrici, birouri și laboratoare, asistenții bazați pe inteligență artificială se ocupă de sarcinile repetitive, eliberându-ne pentru munca mai creativă. Scopul nu este să înlocuiască muncitorii, ci să îi împuternicească creând echipe în care oamenii și roboții se completează reciproc. Imaginați-vă roboți care se ocupă de ridicarea greutăților pe șantiere, sau parteneri AI care analizează date în laboratoarele de cercetare. Cele mai de succes organizații vor fi cele care valorifică punctele forte unice, atât ale lucrătorilor umani, cât și ale celor robotici. Acest parteneriat redefinește ce înseamnă să lucrezi. În sănătate și explorare, parteneriatele om-robot salvează vieți și ne extind orizonturile. Roboții chirurgicali sporesc precizia unui chirurg, permițând proceduri mai puțin invazive și recuperări mai rapide. Roboții sociali din spitale oferă confort și implicare, susținând atât pacienții cât și îngrijitorii. În spațiu, rovere robotice precum Curiosity și Perseverance acționează ca ochii și mâinile noastre pe planete îndepărtate. Oamenii de știință dirigează, roboții explorează, împreună, fac descoperiri imposibile pentru oricare dintre ei singuri. De la sala de operație la Marte, roboții sunt colaboratori esențiali, nu doar unelte. Ne ajută să ne vindecăm, să avem grijă și să explorăm dincolo de limitele noastre. Aceste parteneriate arată adevăratul potențial al oamenilor și roboților care lucrează împreună. Revoluția roboților este acum în casele noastre, transformând parteneriatele în ceva personal. De la Roomba care curăță podelele, la Aibo și Paro care oferă companie, roboții devin parte din viețile noastre de zi cu zi. Aceste mașini ne învață rutinele, răspund la vocile noastre și chiar oferă confort și bucurie. Asistenții vocali precum Alexa și Google Home au devenit partenerii noștri de informare, adaptându-se nevoilor noastre. Pentru mulți, în special vârstnicii sau cei care locuiesc singuri, aceste relații pot fi profund semnificative. Dar pe măsură ce ne atașăm, trebuie să luăm în considerare impactul psihologic, asigurându-ne că roboții îmbogățesc, nu înlocuiesc, conexiunea umană. Linia dintre unealtă și companion se estompează. Casele noastre sunt noua frontieră pentru parteneriatul om-robot. AI-ul dărâmă barierele, nu doar cele fizice, ci și cele lingvistice și culturale care ne-au separat de mult timp. Conectându-ne peste culturi și continente, AI facilitează un dialog global, unde ideile și perspectivele pot fi împărtășite liber, indiferent de locația geografică. Această conectivitate fără precedent ne permite să învățăm unii de la alții și să construim o înțelegere mai profundă a lumii din jurul nostru. Instrumente de traducere instantane, precum Google Translate, alături de alte tehnologii lingvistice bazate pe AI, fac comunicarea globală fără efort. Acum, barierele lingvistice sunt din ce în ce mai puțin un obstacol, permițând conversații fluide și colaborări productive între persoane care vorbesc limbi diferite. Recomandările bazate pe AI ne conectează la conținut și comunități din întreaga lume, expunându-ne la o varietate largă de idei și perspective.
Algoritmii inteligenți ne ajută să descoperim informații relevante și să ne conectăm cu persoane care împărtășesc interese similare, indiferent de locul unde se află, creând rețele invizibile de interese comune, care transcend granițele geografice și culturale. Platforme precum LinkedIn și rețelele sociale folosesc AI pentru a construi rețele profesionale și de activiști care se întind pe tot globul. Aceste platforme facilitează colaborarea internațională și permit oamenilor să lucreze împreună pentru a rezolva probleme globale, indiferent de locația lor. Imaginați-vă căști de traducere în timp real sau spații de realitate virtuală, unde oameni de oriunde pot colabora, pot împărtăși idei și pot construi proiecte împreună, ca și cum ar fi în aceeași cameră. Aceste tehnologii ne oferă posibilitatea de a depăși distanțele fizice și de a crea experiențe comune, indiferent de locația noastră. AI-ul nu este doar un instrument, este infrastructura pentru o lume mai conectată și mai empatică. Lucrurile care ne unesc sunt acum mai ușor de descoperit ca niciodată. Tehnologia construiește poduri, nu ziduri. Prin urmare, să îmbrățișăm aceste oportunități și să construim un viitor în care colaborarea globală și înțelegerea reciprocă sunt norma. Pe măsură ce roboții devin parteneri, apar noi provocări. Autenticitatea emoțională. Sunt legăturile noastre cu roboții reale sau doar iluzii reconfortante? Responsabilitatea. Cine este responsabil când o sarcină asistată de robot merge prost? Confidențialitatea. Roboții colectează date personale pentru a ne ajuta, dar cum sunt protejate? Impactul economic. Automatizarea poate împuternici, dar și displace muncitorii. Trebuie să stabilim limite etice și legale clare, asigurându-ne că tehnologia ne servește pe toți. Promisiunea parteneriatului vine cu responsabilitate. Suntem într-un punct de cotitură. Roboții și AI-ul sunt acum colaboratori, nu doar unelte. Ei transformă munca, sănătatea, casele și conexiunile noastre globale. Beneficiile sunt imense, dar la fel sunt și riscurile. Trebuie să ghidăm acest progres cu înțelepciune, echilibrând inovația cu etica și empatia. Dialogul deschis și politicile bine gândite sunt esențiale pentru a ne asigura că tehnologia ne sporește, nu ne înlocuiește. Umanitatea. Viitorul este despre parteneriat, folosind roboții și AI-ul pentru a construi o lume mai inteligentă, mai conectată și mai plină de compasiune. Provocarea este mare, dar la fel este și potențialul. Să modelăm acest viitor împreună.